Salutare tuturor! Eu sunt Nenea Gras, iar astăzi avem un model nou și anume Navitel R99. O cameră care promite rezoluție 4K reală, senzor Sony și o mulțime de funcții interesante. Hai să vedem împreună ce primim în cutie și cum se descurcă în realitate. De fapt, înainte de a deschide cutia, mai bine vă comunic specificațiile. Navitel R99 are o rezoluție maximă 4K la 30 de cadre pe secundă, ecran tactil, suport pentru card microSD de până la 256 de GB, funcția de parcare, GPS, conexiune Wi-Fi și senzorul StarViz de la Sony, care oferă o imagine clară atât ziua cât și noaptea. Primul lucru pe care îl găsim în cutie este laveta din microfibră, unul dintre accesoriile importante, mai ales când vrei să ții lentila curată și imaginea cât mai clară. Urmează camera, stă frumos în săculețul ei de protecție și parcă abia așteaptă să intre la treabă. Hai odată, nenea, scoate camera să o vedem, că prea ne țin suspans aici. Ca de obicei, arată foarte bine, cei de la Navitel sunt foarte buni pe design, sincer vă spun. Îmi place că nu e mare, exact cât trebuie, asta apreciez mereu la ei. Fac camere care nu sar în ochi și se integrează foarte bine pe parbriz. Pe partea dreaptă e portul USB-C pentru încărcare, iar în partea stângă avem portul pentru camera spate. Atenție, acest model nu vine cu o cameră de spate inclusă în pachet, dar este compatibilă cu camera spate Full HD de la Navitel. Dacă nu aveți deja una, o puteți achiziționa separat. Sub cameră e butonul de reset. În caz că se blochează sau vreți să o puneți la setările din fabrică, aici îl găsiți. Pe partea stângă a camerei regăsim un singur buton care servește atât pentru pornire și oprire, cât și slotul pentru cardul de memorie. Perfect până aici. Următorul accesoriu e suportul pentru parbriz. Vine cu o bandă care îl fixează bine și rapid, așa că camera stă stabilă și gata de filmare. Hai să vă și arăt cum se fixează pe camera de bord. E foarte simplu și rapid, nu e nimic complicat. Se montează ușor, are doar o singură direcție, deci nu prea poți da greș. După ce e fixată, șurubul ăsta ne ajută să alegem unghiul ideal pentru filmare, potrivit mașinii. Am găsit unghiul care ne place și e ok, așa că strângem șurubul și gata, rămâne fix așa. Mai avem și o bandă de rezervă, utilă în caz că vrem să mutăm camera în alt loc sau să o refixăm. Încărcătorul camerei de data asta e puțin diferit, în sensul că are portul USB pentru cameră, dar și un port USB-C, așa că putem să ne încărcăm telefonul direct de aici și partea cea mai tare e că am testat încărcarea și e la fel de puternică ca o priză normală. Mi-a încărcat telefonul super rapid. Bravo Navitel! Mi-a plăcut că de data asta au schimbat ceva la încărcare, e mult mai practic. Iar ultimul accesoriu e un cablu USB la USB-C, mai scurt de data asta, pe care îl putem folosi pentru a vizualiza filmările direct pe laptop sau pentru a actualiza camera. În cutie mai găsim și documentele camerei, printre care un voucher pentru aplicația dedicată Navitel Navigator. Mai regăsim și o folie antistatică pe care o montăm înainte să punem camera pe parbriz, ajută să fie totul curat și fără praf. Manualul de instrucțiuni, disponibil în mai multe limbi, inclusiv română, ca să fie totul cât mai ușor de înțeles. Manualul mai conține și coduri QR pentru aplicația Navitel DVR Center, ca să ne conectăm rapid camera și să gestionăm filmările. Iar ultimul document este certificatul de garanție. Iar cum spun mereu, camerele de la Navitel beneficiază de 24 de luni garanție, deci suntem acoperiți în caz de probleme. Bine, dragilor, vă mulțumesc că ați avut răbdare să ajungem până aici. Acum, hai să trecem puțin prin setările camerei, înainte să vedem cum filmează efectiv. Vom folosi un card de 64 de GB pentru test. În mod normal eu folosesc unul de 256, dar pentru testul de astăzi e perfect și acesta. Nu porniți camera niciodată fără card, e mai sănătos pentru ea și evitați eventualele probleme. Ok, pentru acest test vom folosi o baterie externă ca să alimentăm camera. Pe partea laterală dreaptă vom regăsi 3 butoane, sus, jos și meniul. Camera s-a pornit, iar primul lucru pe care trebuie să-l facem e să formatăm cardul de memorie. Chiar dacă este gol, este recomandat pentru funcționare optimă și pentru a evita eventualele erori. După ce s-a formatat cardul, vom intra în meniul camerei. Prima funcție este cea de parking. Aceasta este disponibilă doar cu kitul Navitel Smartbox, pe care urmează să vi-l prezint cât de repede pot. Următoarea funcție este GPS-ul, foarte util pentru că ne arată viteza direct pe ecran și o salvează în fișierele video. Așa putem vedea exact cât avem în momentul fiecărei filmări. Mai avem și funcția SpeedCam Info, care te anunță când te apropii de camerele de viteză, poți seta limita de viteză,
volumul alertelor și chiar schimba fundalul meniului. La secțiunea Playback găsim toate filmările realizate de cameră direct pe ecran. Așa putem verifica rapid ce s-a înregistrat fără să mai scoatem cardul. Vom intra acum la setări, iar prima opțiune este rezoluția. Camera suportă filmare la 4K cu 30 de cadre pe secundă, 2K la 60 sau 30 de cadre pe secundă, iar pentru cei care vor un clip mai fluid avem și Full HD la 120 de cadre pe secundă, perfect pentru filmări în mișcare. Alte setări precum activarea sau dezactivarea microfonului, dar și opțiunea de a afișa data și ora direct peste filmare ca să știți exact când a fost înregistrat fiecare clip. Data viitoare cred că las mănușile acasă, că m-am certat cu ecranul vreo 5 minute până am reușit să intru unde voiam. Cred că ecranul are ceva personal cu mine sau vrea să mă testeze la nervi. Următoarea opțiune este înregistrarea în buclă. Ca de obicei, recomandarea mea este să o setați la 1 minut. În felul acesta, dacă se întâmplă ceva, aveți clipurile mai scurte, ușor de găsit și salvat, fără să pierdeți timp derulând prin înregistrări lungi. Senzorul G întotdeauna îl recomand pe high, astfel camera detectează imediat orice impact sau frânare bruscă și protejează fișierele importante de suprascriere. Mai avem și o funcție interesantă, Fatigue Driving. Practic, camera te avertizează atunci când detectează că ești obosit la volan sau că stilul tău de condus arată semne de oboseală prin alerte sonore. Funcția Speed Stamp și GPS arată pe filmare viteza, locația și data. Putem alege unitatea de măsură, kilometri sau mile, după preferință. Detaliile GPS, cât și oglindirea camerei din spate ne permite să ajustăm imaginea astfel încât să fie corectă. Mai setez rapid limba preferată în meniu ca să navighezi fără probleme. Putem seta formatul timpului, data și ora, precum și time zone, ca filmările să aibă informațiile corecte. Funcția aceasta ajustează automat ora de vară și iarnă, ca data și ora să fie corecte pe filmări fără să mai intervenim manual. Frecvența întotdeauna setată pe 50 pentru Europa, ca să evităm acel pâlpâit la luminile stradale. La opțiunea Screen Off putem alege cât timp să rămână ecranul aprins. Opțiunea Format Reminder ne amintește să formatăm cardul la fiecare 15 sau 25 de zile ca să menținem performanța și să evităm problemele cu fișierele. Iar aici putem verifica viteza cardului și dacă e suficient de rapid pentru a filma în 4K fără probleme. După cum ați văzut, cardul este în regulă și gata pentru filmare. Ultima opțiune este revenirea la setările din fabrică. Asta dacă vrem să readucem camera la setările inițiale. Iar acum ne vom conecta la cameră prin Wi-Fi direct de pe telefon. În acest moment Wi-Fi-ul este activat, iar pe ecran avem afișată și parola pentru conectare. Așteptăm câteva secunde și gata, camera s-a conectat la aplicație. Acum vom verifica dacă există vreun update. Ca să putem descărca actualizările, trebuie să fim conectați la Wi-Fi-ul de acasă, nu la cel al camerei. După ce s-a descărcat update-ul, ne reconectăm la cameră prin Wi-Fi și putem apăsa Install pentru instalare. Camera se va restarta singură, iar apoi vom primi un mesaj care ne anunță că totul s-a făcut cu succes. Nu cred că mare rost să pierdem timpul în setări pentru că vi le-am prezentat deja. Sunt mai puține aici, dar foarte utile când ești în aplicație. Ce ne interesează mai mult aici e secțiunea de poze, modul parking, evenimentele și bineînțeles filmările normale. Și ultima funcție este video streaming. Aici putem vedea în timp real ce filmează camera direct pe telefon. Iar momentul mult așteptat a venit. Hai să vedem acum cum filmează și la finalul acestui review îi vom da și o notă. Pe timpul zilei, detaliile sunt impecabile, numerele se văd perfect, iar camera surprinde tot ce se întâmplă în jur, chiar și mașinile care vin din depărtare se văd foarte clar. Voi adăuga aici și camera din spate pe care o aveam deja, doar că a trebuit să o conectez la R99 și gata. Avem filmarea completă față-spate. Oare se poate să fac un review la o cameră fără să prind pe cineva care încearcă să se urce pe mine? Chiar acum voi surprinde pe cineva care chiar face chestia asta. Vreau să-mi spuneți voi care credeți că a fost distanța între oglinda mea și oglinda lui. Deci pentru o secundă te scoate de pe drum, pe cuvântul meu. Deci o secundă n-a avut răbdare ca eu să trec după să facă manevra în siguranță. În mintea lui probabil era genul, lasă că trage dreapta, lovește 2-3 mașini, las că îmi face loc el, da. Eu cred că asta e mentalitatea unora pe drumurile noastre. Altfel nu înțeleg acest comportament. În fine, știți deja ce specimene avem în trafic, hai să continuăm review-ul camerei. Nu o să postez și fețele oamenilor, dar vă spun că se văd foarte bine și de la distanță. Deci în caz că cineva coboară din mașină
la un scandal sau îi aruncă curierului câteva colete în mijlocul drumului fără nicio grijă, niciun stres, nici măcar o avarie, alo, gara. Camera Navitel R99 surprinde totul foarte clar, iar dacă mă chinui puțin, cred că aș putea vedea AVB-ul de pe acest plic. Bun, lăsând gluma la o parte, la faza asta nicio mașină nu a claxonat. Mă mir sincer, aici la Timișoara parcă nu sunt oameni atât de grăbiți ca în alte părți. Bun, eu v-am arătat cum filmează camera ziua, plicurile sunt deja livrate când postez acest review, așa că haideți să vedem cum se descurcă noaptea. Se descurcă foarte bine chiar și atunci când lumina e slabă. Nenea, ia oprește puțin lumina să vedem dacă se schimbă ceva. Fără niciun strop de lumină, camera se descurcă destul de bine. Dacă aș apropia puțin, cred că aș putea să văd numărul de înmatriculare al mașinii din față. Bine, acum sigur nu mai văd absolut nimic și sunt foarte sigur că nici el nu mai vede nimic în acest moment. În oraș, camera se descurcă excelent. Numerele de înmatriculare sunt foarte vizibile. Până la urmă, asta contează cel mai mult la o cameră de bord. Să vedem cât mai clar orice detaliu în cazul unui accident. Acum că am ajuns la finalul acestui review, nota mea este 10. Nimic de obiectat deocamdată. Vă voi ține la curent dacă apare ceva. Acum e rândul vostru să-i dați o notă și să-mi spuneți ce nu v-a plăcut la acest review, ca să știu cum să-l îmbunătățesc pe viitor. Vă mulțumesc că ați urmărit acest review și până data viitoare aveți grijă de voi și drumuri bune.